Mulți părinți nu știu că există un vaccin gripal pentru copii care nu se face cu acul. Se numește Fluenz și se administrează sub formă de spray nazal. Fluenz conține virusurile gripale vii, dar atenuate, adică slăbite astfel încât nu pot provoca boala. Se pulverizează ușor, câte o doză în fiecare nară și este destinat copiilor și adolescenților cu vârste între 2 și 18 ani. Este o opțiune excelentă pentru copiii care se tem de injecții. Vaccinul se administrează o dată pe sezon, de obicei în lunile de toamnă, și protejează împotriva acelorași tulpini gripale recomandate de Organizația Mondială a Sănătății pentru sezonul în curs. La majoritatea copiilor, o singură doză este suficientă. În anumite cazuri, de exemplu la copii mai mici vaccinați pentru prima dată, vaccinul poate avea o recomandare și de a doua doză, la cel puțin 4 săptămâni distanță de prima. E important de știut că Fluenz nu este potrivit pentru toți copiii. Nu se administrează dacă micuțul are o boală cronică severă, astm necontrolat sau sistem imunitar slăbit. De aceea, decizia trebuie luată împreună cu medicul pediatru sau medicul de familie. Fluenz este bine tolerat, iar reacțiile adverse sunt de obicei ușoare. Un nas înfundat, un pic de febră sau oboseală ușoară. Pe scurt, Fluenz este o alternativă modernă, sigură și confortabilă pentru copii. Fără ac, fără teamă, dar cu protecție reală împotriva gripei. Scrie și tu în comentarii dacă ai administrat micuțului tău vaccinul Fluenz.